Ce-ai pățit acolo la genunchi, David? Ai văzut? Da? Da? Joci fotbal? Știi să joci fotbal? Da. Dar așa de tare te zboară până... Da, ce bine! Așa? Pe sus. Pe sus, sigur. Da. Și ce-ți place mai mult, fotbalul sau bicicleta? Nu, hai bicicleta. Și fotbalul Și bicicleta. Două, da. Oi, și eu două. Da. Eu. Luiza. Până zi, știi să vorbești? Știi să vorbești? Puțin, așa cuvinte mai ușurel. Puțin pe mine. Ce place de ele? Da. Vezi, încet. Pe la noi să vă arăte lui. Voi mai ajungeți pe la lucruri sau mai puțin acum, dacă mai cât s-a mutat? Nu prea. David, nu vrei prăjitură? Adică deloc. Tată. Numai chiar cu ocazii speciale. Dar dacă o aduc pe mama, dimineața scurt, să las plec, nu opresc mașina. Hai, tată, să mergem. David, uite-te la meu. Uite că face poză. Dar lasă mâna, ce-ți pui mâna în cap. Ce drăgălaș! Uite, David, ce băiețel mare. Uite, are sunt drăguțe. Da, Dar lasă. nu-i plac au scai. Lasă, că vedeți voi ce repede